Păi, Argibusul, să primim căluțul jos! Câte iarge, mă, de calul de bărnet vă rubecă să-l primești, de calul de la munte cu stăluți albă frate, de calul ciorcoloi să ai în vârful muntelui, de calul de Carpați în răniemul scârneat, de calul de la Iev, codele boiarii, de calul comădeasă pe cără alți casă, de fata mai frumoasă cu măriți cu tăcați, calul cordele vă spune la iubire. Păi, Verdi Busuioc, să primim și căprița în jos! Da!